Asta e treaba la Marsilia, băi, fraților, băi. Asta e treaba. Important e că ne descarcă. Asta e important. Până strâng eu cinghele astea. 3, 2, 1, let's go! Bună dimineața! Bună dimineața, fraților! Și bine ați revenit la un nou trag vlog. Ia să verificăm noi un pic încărcătura asta noastră. Azi avem o încărcătură faină de tuburi. Tubureli. Ia uite-le. Tubureli. Ia uite. Ia uite-le cum a chicat aici. Ia uite asta. Asta au plecat de aici. Băițel, vină încoa. Tuburele. La mulți ani cu sărățele. Hai seama, frate, am făcut muntele, Madalena. Acum suntem în primul sătuc aici, în Franța, la Larș. Ne-am oprit să verificăm un pic încărcătura. Și mai strângem un pic în cinghi. Uite, toate slăbite. Mai dăm așa câte un. Hai să le-am bătut cuii. La unde să se ducă. Asta e strâns. Asta. Ia uite. Dați seama, atâtea curbi și atâtea denivelări. Că s-o lărgit aici. Asta stă bine. Asta deasupra e problema. Deocamdată stă bine. Ia uite, băi da. Tăti, băi. Trebuie s-o mișcat. Acum le mai strâng o dată. Zeang. Le mai verificat că mă opresc la pauză. Încă o dată. Momentan stau bine. Da. Hai să-i dăm. Mergem la Marsilia astăzi. Ne schimbăm și țara. Franța. Hai să-i dăm. Doamne ajută. Doamne ajută, Doamne ajută. Păi, până acum încă nu mi s-a mutat niciunul. Am 2 ore și 5 minute de când am plecat.
Momentan stau bine. Numai că s-au mai lărgit un pic cunii aia, dar i-am bătut la loc. De acum scoborâm. Scoborâm către autostradă. Da, fraților, astăzi mergem la Marsilia. O ardem frumos la Marsilia, la nebuneală acolo, la aglomerație, la trafic. N-avem ce face, asta e cursa. Asta e cursa, asta o facem. Le-am încărcat ieri după amiază. Și astăzi le descărcăm. Da, asta e treaba aia, fraților. N-avem ce face, asta e munca. Sunt zile și mai bune, sunt zile și mai proaste, cum e asta. Adică proaste, în sensul că, na, trebuie să mergi ușor cu ele, trebuie să fii cu ochii în patru, că ferească Dumnezeu, ți-a un tub din ăla afară, nu mai ai cum să-l mai împingi înapoi. Are 2 tone 440, parcă unul, da. Ferească Dumnezeu să-ți iasă unul din ăla. Dar cu grijă și cu atenție vom ajunge noi la descărcare. N-avem încotro. Ușor, ușor, că nu ne îngrăbește nimeni. Oricum nici răbde nu pot să merg, n-ai cum. Când luăm autostrada, da, e altă treabă. Dar pe aici, pe văile astea de nivelări, n-ai cum să mergi ca nebun. Așa că îi dăm ușor, ușor către descărcare. Hai să ne auzim cu Doamne ajută mai târziu. Da, fraților, ajungem și la Marsilia. Trâna, că poate vă rezolv acum, e ultima 100 de metri. Avem 6 km. Trebuie să ne încadrăm către port, din câte am văzut eu. Când m-am oprit la pauză, m-am uitat pe hartă, pe aici era cu roșu, tătă. Era un accident ceva. Bine, până am făcut o pauză, până am ajuns aici, de la pauză am o oră 24 de când am plecat. A trecut accidentul, sau ce a fost aici. Da, eu cred că a fost trafic, aici zona asta e jale. Dimineața e jale aici. Sau să mai strică vreo mașină. Da. Să vedem care e marneala aici la Marsilia. Vedem cum descărcăm și unde descărcăm. Am încercat să sun la ăsta, la șef de șantier, nu merge. Telefonul mi-l dă cum l-ar avea închis. După aia am stat în firmă, i-am zis să suni ei, să-i zică că eu în 20 de minute ajung. Asta fiind acum 10 minute când i-am sunat. Aici e limită de 70. Sunt telecamere, sunt camere pe aici de nu le vezi. E împânzit. 3,7 km. Centreville. Port de Marsilia. Port de Marsilia. A mie îmi dă următoarea ieșire să ies. Nu asta. Votre SMS va, da, și vorbesc ăștia. Aș putea să mă duc pe aici, dar pot să mă duc și prin față. Că asta mă duc și prin față.
Dăm pe în față. Nu-i probleme. Nu-i bai. Nu-i bai. Ți-am să mă duc și pe acolo, da? Las că ies aici, 850 de metri trebuie să ies. Vedeți ce nebuneală e aici, oameni buni. Vedeți ce nebuneală e aici la Marsilia asta, la către port încoace. Către port. Sper să mă încadrez bine pe banda care trebuie să mă încadrez. Așa, să ne uităm bine aici. Marsil! Bonjourne, Marsil! Se vede cum intră aici la periferie. Auzi și pe aici. Ușurel, Gabi. Ușurel. Ia uite. Ia uite unde ține haine la uscată. Zici că e la țară, la mine. Îi punem pe sârmă. Ia uite cum stau ăștia aici. Să-mi bat picioarele. Uite, este una înăuntru. Haine de copii. Nu, fii atent, fii atent cum ține haine la uscată. Și aici ești direct în stradă. Ușa deschis. Așa, dacă nu sunt români 100%. Uite cum stă aia în casă. Ce faci? Stă la televizor? Nu, să uita la televizor, cred că. Ai, omule. Da, stau în Franța, stau, nu? Păi da. Francia. Eu aici te tai înainte. Băi, băietul, dar eu cum trec pe aici, băietul, dacă tu ți-ai pus asta aici? Băi, băietul. Să le dau pe toate jos, plăcău. Să mă cacă în lucrările voastre. Și așa că e îngustă strada asta, voi o mai și îngustați mai tare. Băi, nu-i destulă că e așa îngustă, mai îngustează și mai tare. Aici ce e? Aici n-ai treabă. Param pam pam, param pam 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 pam. Param pam pam, param pam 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 pam. Ia ce aglomerație aici. Stai că aici am cedează. Nu vine nimeni. Dăm înainte. Dă-i înainte cu tupeu. Dă-i înainte cu tupeu, Gabi. Aici? Aici să mă că în dreapta. Să mă încadrez și eu aici pe dreapta. Și am roșu. Roșu. Acolo e închisă strada.
5 ore 48. Ajung cu 5 ore 50. Aici fac dreapta. Ia uite, fii atent cât e de cald afară, uite cum e îmbrăcat aia. Și religii au și ăștia, omule. Decât ochii să văd, să-mi papi așa. Decât ochii să văd. Ia, și ăsta aici. Ça va? Après, avance, Va, et décharger quoi? avance. Ok. Îmi dă mai în față, îmi dă. Descarcă aici. L-am claxonat pentru că îl știu pe ăla, îl știu de data trecută, îl știu. Acum eu știu unde descarcă aici, acolo, apar, n-am. Băi, fraților, am intrat până la urmă aici. Am blocat toată strada aia acolo. A venit ăla. Am vrut să mă duc în față. Acum să dăm drumul. De acum descarc. E bun că mai descarc până în 12. Mare șantier aici. Mai sunt o grămadă de tuburi de-a noastre care au mai venit aici, colegi de mii. Eu am mai fost odată aici, dar am descarcat la șantierul ăla acolo. Dar eu, cum am făcut aici, dreapta la semafor, i-am văzut pe ăștia aici și l-am recunoscut pe ăsta care mă descarcă. Și apoi mi-au zis, stai aici. De acum să ies și mă chinui eu că ies, că trebuie să ies cu spatele. De aici. Important că mă descarcă. Și o cheșcă de aici, nu stau. Tara. El vrea să mai fac și stânga aici să intru, dar n-avea cum să intru aici. Prea... Șef! E de aici ca în cunii, destui. Grămada. Este de unde? Hai că am dat drumul la tătii.
Să mi-i dau câteva dacă vrea. Da, de acum ne strângem frumos cinghile. Și apoi eu o să mă dau o leac mai în față, o leac mai în spate, ca să pot să mă descarce, că n-am putut să intru aici. N-aveam cum să intru. Hai da și caldă-i să-mi bat și eu. Ia-l pe ăsta prima dată, băietul. Ia pe care vrei, numai ia-le. Hai zis, cred că nu iese. Doar i-am zis la bidon să mă duc în față. I-am zis să mă duc în față să le iei să încep de la ultimul. Nu, că poate să le iei așa, dar nu știi calea să... Cred că mi-a trimis poziția la lemne. Hai, vai! Ridică, nu-ți fie rușine. Nu-ți fie rușine. Asta e treaba la Marsilia, băi, fraților, băi. Asta e treaba. Important e că ne descarcă. Asta e important. Până strâng eu cinghele astea, ia și el una câte una. Problema o să fie la inșuri. Trebuie să-mi blochez strada ca să pot să ies.
Cinghi. Eu la 2 până acum. Descărcăm ușurel și după aia strângem lemnele astea. Pregătim de plecare. Nu ne grăbește nimeni. Nu avem grabă. Cam asta e treaba. Da, voi fraților, mai avem 4 bucăți. 4 bucăți. Am adus grozav aici tuburi. Este o grămadă. Asta mă nervează, trebuie să strâng astea. Trebuie să le pun ca lumea aici. Ca să pot să pun și lemnele. Na. Asta e. Se întâmplă. Hai că mai întâi a scăpat un tub. Pun aici, să o leacă în șână, pantă și nu vreau să-mi plece la vale. Înțelegeți voi ce vreau să zic eu? Ce să punem aici? Ziang. Pac. Începem să punem lemnele astea. Pac. Că trebuie așezat și astea, nu pot să le lăs așa. Bă, da, și caldă e, voi să-mi bat picioarele eu. Ça va? Hai că și înțeles ce vreau. Aici e lucrare mare, o treabă aici. Să ieși pe asta și pe aia mai dau o dată înapoi. Dau o dată înapoi și
Le aș pe astea două. Asta are. Are. Să mai duc. E și greu să iese de aici, că e semaforul ăla acolo. E plin de mașini, dar să iese cumva. Băi, cinghile le-am strâns, gumile le-am strâns, crichetul la fel. Nu mai am nic, adică să pun pare la loc, pare, lemnele astea, le arunc o cinghi peste ei și vum, viteză, viteză. Și nebuneală, și aglomerație. Da, fraților, îl dă și pe ăsta jos. Ne vedem când ieșim de aici. Păi, fraților, am terminat. Vedem acum cum ieșim de aici. E cam problemă. Să mă uit bine. Uite-o bine că e în baza lui. E de problemă aici.
că iese. Merge. Merge. Să văd câți kilometri am de aici. Nebuneală. Unde e, mă, trimite ăsta la încărcare? Aici, Aix-en-Provence, cât îmi dă până acolo? ...29, 25... Înainte la... unde am descărcat? La șantierul ăsta a fost odată, dar văd că aici nu se mai descarcă deloc. 98 de kilometri, 1 jumate, o oră și... Uite, aici am descărcat eu odată, dar acum mult timp în urmă. Acum nu se mai descarcă aici. Ciao, Elisabeta, io sono vuoto, Metti un'ora e mezza, un'ora e 40. Metti per le 2, dirgli per le 2 così. Fino a che esco di qua da Marsiglia. Per le 2 sono lì, anche prima. Va bene, dai. Grazie. Ciao. Așa, 98 de kilometri. Zăbujuleac, telefonul încărcat. Știa că și nebuneală aici, oamenilor. Păi și nebuneală aici, frate. Să-mi bat picioarele. Să-mi bat picioarele. Bine că am descărcat. Ia uite aici, zici că e la bazar, la Botoșani. Ia uite, om, n-are nicio treabă. N-are absolut nicio treabă, frate. E cum a agățat hainele pe gard, tăte. Eu nu știu cine-i cumpăr lui haine de pe aici. Păi, dă-te de acolo, pe remorcă. Eu nu știu cine vine să-i cumperi haine din gard de aici. Bă, dar și mult mai ține semafoarele astea. Bă, dar și cald e 18 grade, 18 grade să-mi bat picioarele. Da, mergem la lemne. Mergem către lemne. 98 de kilometri.
Fii atent, ei, sunt pânzite gardurile astea cu haine. Hai, poate nu mai prind o dată roșu. Bă, dar ăștia nu muncesc, că e numai pe străzi, stau numai pe la colțurile străzilor, uite-le la ei. Ia uite ce e aici, fraților, uitați-vă un pic ce e aici. E și în bazar la Botoșani, nu-i așa? Ia uite, bă, și aici, bă, că eu scos pe tățe. Ia uite pe marginea străzii. Marsilia. Ia uite și la Marsilia. Ia uitați ce e aici. Bișnițăreala. Bișnițăreala. Da, fii atent, ce e aici, omule, omule, nu vine să crede. Haide. Hai, băietul, dă-i. Calcă așchia. Uite la așa ăsta, cu scuterul mătii. Oamenilor, uitați voi și aici. Samba, așa ceva n-am văzut. Bă, pe marginea străzii, Samba, de capuri de zilele mele. Vedeți, să știți că în Franța nu sunt ca la noi. Gabi, că ai roșu. Ai roșu, tata. Hai să ieșim și de aici. Nea Ioane. Da, fraților, a luat A51. Mai avem 42 de kilometri până la încărcarea de lemne. Îi dăm pizdeală. Îi dăm jăreală. Bă, cam asta a fost și pe ziua de azi. Cu Marsilia. Bine că am descărcat rapid. 40 minute, atât asta acolo. Haide, bă! Haide, bă! Cu Peugeot-ul tău, bă! Dormi? Ce faci? Nu dormi pe stradă, frate. Dă-i în gură! Dă-i în gură! Haide, bă! Nu vrei să mergi? Las că dau eu, las că merg eu. Voi nu vreți. Da, fraților, n-are rost să vă mai țin la povești. Mergem la lemni. Încărcăm și după aia mai dau cât mai am de condus. Și ne oprim. Mâine vineri, mergem, descărcăm. După aia cred că mai încărcăm ceva. Weekendul, vine weekendul. Așa că, fraților, dacă v-a plăcut acest vlog, dați și voi acolo cu like, subscribe, toți ce vreți voi. Să ne auzim cu bine la un următor vlog. Ciao, ciao!